Salutare! În episodul de astăzi voi vorbi despre alimentele eco, bio sau organice, un subiect destul de sensibil, pe seama căruia rare ori se poate ajunge la o concluzie unanim acceptată. Cu toate acestea, noi am decis să abordăm astăzi această mâncare sănătoasă, ecologică și toate aceste produse bio. Preview. Hello lume, numele meu este Andrei, iar în episodul de astăzi voi aduce în discuție o temă puțin mai controversată, și anume mâncarea sănătoasă, ecologică, ce vine sub diverse etichete pe care regăsim scris adesea eco, bio sau organic. În acest sens, voi începe prin a preciza definițiile pentru acești termeni. Conform datelor prezentate și pe site-ul Ministerului Agriculturii și a Dezvoltării Rurale, agricultura ecologică este un termen protejat și atribuit de Uniunea Europeană României pentru definirea acestui sistem de agricultură și este similar cu termeni precum agricultură organică sau agricultură biologică utilizați în alte state membre. Rolul sistemului de agricultură ecologică este de a produce hrană mai curată, mai potrivită metabolismului uman, în deplină corelație cu conservarea mediului și a dezvoltării acestuia. Tot conform acestora, în perioada de producție, la fermă, se interzice utilizarea organismelor modificate genetic, a fertilizatorilor și a pesticidelor de sinteză, a stimulatorilor și a regulatorilor de creștere, a hormonilor, a antibioticilor și așa mai departe. De asemenea, în etapa de procesare a alimentelor, se interzice folosirea aditivilor alimentari, a substanțelor complementare și a substanțelor chimice de sinteză pentru prepararea alimentelor ecologice. Astfel, din această definiție eu înțeleg că, în România, singurul termen corect este agricultură ecologică, că este singura denumire oficială primită de la Uniunea Europeană și că eco sau ecologic sunt termeni reglementați, în timp ce termeni precum bio sau organic sunt sinonime desemnând același lucru. De asemenea, cuvântul organic este folosit mai des în Statele Unite, Canada și Anglia, în timp ce denumirea de bio sau eco se folosește cu precădere în spațiul franco-german. Acum să vorbim însă și despre produsele eco, produsele bio cumpărate, care se transformă ușor dintr-o alternativă într-un stil de viață sănătos, dar și responsabil pentru mediul înconjurător. Spun asta pentru că toată această mâncare sănătoasă, ecologică sau organică nu este vândută ca fiind numai mai sănătoasă și mai naturală, ci și mai etică, pentru că promovează o agricultură sustenabilă, fără fertilizatori artificiali, fără pesticide chimice și fără efecte adverse asupra mediului. Astfel, întrebarea ce se pune este următoarea. Sunt aceste produse mai benefice pentru organismul nostru sau este doar un trend la modă acum, prin care dorim să afișăm un statut social mult mai ridicat, prin intermediul căruia să ne lăudăm și atât? Aceasta este întrebarea la care vom încerca să răspundem în cele ce urmează, dar înainte de asta, nu uitați să ne spuneți în comentarii ce părere aveți voi despre aceste produse eco ori bio și tot acest organic food de care se tot vorbește acum, sau pur și simplu dacă le consumați sau nu. Revenind, este mâncarea bio, mâncarea eco, mai sănătoasă? Se presupune că agricultura ecologică, naturală, face ca produsele cultivate să fie mult mai sănătoase și cu mult mai mulți nutrienți. Mai multe studii au descoperit faptul că toate aceste organic foods conțin o cantitate mai mare de antioxidanți, pentru că plantele îl produc cu scopul de a se proteja, ele trebuind să muncească mult mai mult pentru a produce acest pesticid propriu, în timp ce celelalte plante, fiind stropite și ajutate de oameni, conțin mai puține antioxidanți. Mai departe, dacă vorbim despre cantitatea de nutrienți ce se află în aceste două categorii de produse, părerile sunt împărțite. Unele cercetări scot la iveală faptul că alimentele bio și eco conțin o cantitate mult mai mare de vitamina C și de omega-3, în timp ce altele au concluzionat că nu există diferențe semnificative între ele. Cu toate acestea, nu trebuie să fim descurajați încă. Chiar dacă nu s-au găsit diferențe mari și dovezi solide în acest sens, este totuși dovedit științific că mâncând fructe și legume ne face mult mai bine organismului. În acest sens, consumând cât mai multe fructe și legume și cât mai diversificate, este mult mai important decât modul în care acestea sunt produse. Dar sunt produsele bio sau eco mai naturale? Studiile arată că oamenii nu cumpără eco sau bio doar pentru mai mulți nutrienți, ci și pentru a evita ceva toxic. Iar aici ne referim la fertilizanții și pesticidele folosite în timpul procesului de producție, dar și la substanțele folosite ulterior, ce dau acel luciu fructelor ori le prelungesc durata de valabilitate. Aici, studiile sugerează că există mai puține urme de pesticide pe alimentele bio, eco, organice sau cum definiți voi mâncarea sănătoasă. Iar de aici, lucrurile devin din ce în ce mai interesante, pentru că mai puține pesticide nu înseamnă zero pesticide.
Și de aici lucrurile se complică și mai mult, pentru că pesticidele nu sunt interzise în totalitate, iar unele pesticide organice nu sunt altceva decât toxine naturale, ca uleiul vegetal, de exemplu. Dar care este diferența dintre pesticidele obișnuite și cele naturale atunci? Un subiect complex și delicat, poate pentru un alt episod. Uitați-vă numai la sulfatul de cupru, ce se dă adesea pe produsele eco. Pe final, ne-am întrebat dacă agricultura ecologică este totuși mai prietenoasă cu mediul înconjurător. Și aici, din păcate, studiile nu arată diferențe prea mari. Chiar dacă culturile ce produc eco ori bio consumă mai puțină energie electrică, au totuși cam aceleași emisii de gaz în atmosferă. Un alt argument, chiar dacă agricultura ecologică folosește mai puține pesticide, ea are nevoie de suprafețe mult mai mari de teren în comparație cu agricultura convențională. În altă ordine de idei, dacă doriți să vedeți cum sunt fabricate și ce conțin sucurile 100% naturale, las un link către videoclip aici. În încheiere, chiar dacă nu am găsit dovezi științifice cuprinzătoare, transparente și la îndemâna oricui, care să ne indice clar diferențele dintre toate aceste produse, asta nu înseamnă că trebuie să ne oprim din a solicita standarde mai înalte, mai stricte și la vedere pentru mâncarea pe care o cumpărăm. Acesta a fost episodul, dragilor, sper că v-a plăcut, vă mulțumesc că m-ați urmărit până la final, iar dacă considerați utile informațiile din acest clip, nu uitați că mă puteți ajuta cu un like și subscribe, ori dacă doriți să fiți anunțați atunci când postez un videoclip nou, dați și un click pe clopoțelul de notificări. Eu sunt Andrei, iar până data viitoare, rămâneți cu bine!